să vorbim despre empatie. Nu ca expert, ci ca o persoană care chiar încearcă să-și dezvolte această capacitate de a empatiza. Aș vrea să vă întreb în primul rând pe voi. Ce o scurtă definiție a empatiei, dacă puteți să-mi dați. Foarte bun. Exact. Eu am găsit două definiții. Prima este legată de ce a spus și voi. Este capacitatea de a te pune practic în persoana celuilalt, de a trăi și de a recunoaște sentimentele trăite, sentimentele de tristețe sau de bucurie, pe care le trăiește cineva și sentimente pe care nu le exprimă explicit. O altă definiție ar fi capacitatea de a te detașa de celălalt. De a nu amesteca emoția ta cu emoția lui, cu problema ta, cu problema lui, pentru că acest lucru te ajută, de fapt, să rămâi lucid și să oferă soluții persoanei respective. Știu că sunt două definiții diferite, dar ele definesc același lucru în etapă diferită. Mai întâi învățăm să recunoaștem sentimentul, emoția respectivă și după aceea să ne absem de la ne identifica și de a lua sentimentul, mai ales dacă este un sentiment negativ. Toată soluția trebuie să oferim toată dacă aceasta este solicitată. O persoană empatică este o persoană care poate cu ușurință să vadă dincolo de măști. O persoană care poate distinge emoțiile latente ale celorlalți. Aș vrea să discutăm un pic despre evoluția empatiei. În ultimii 10.000 de ani, să spunem, chiar nu are importanță, sufra este oricum ceva estimat. Evoluția omului, din punct de vedere biologic, a fost la un salt impresionant. Și mă refer aici, în primul rând, la evoluția din punct de vedere al sistemului neuronal. Traducerea neurologică a empatiei, dacă vreți, este, se referă la neuronii oriunde, care au un rol foarte important în a interpreta inconștient mediul înconjurător. Evoluția empatiei, din punctul meu de vedere, e foarte importantă, pentru că știm că în momentul ăsta ne aflăm într-un astfel de proces, de evoluție. Deci nu am devenit ființele umane care poate să, să empatizeze practic la nivel global în momentul de față, dar suntem pe acest traseu. Acum, de fapt, timp de secole, au fost diferențe sociale vizibile, foarte mari între bine, iopaci, lucruri și fiscale, au existat în România. Genocidul era considerat ceva normal pe la 100 de ani. Acum este considerat crimă de război. Și acest lucru s-a datorat de aceste lipsă de empatie. Egalitatea în dreptul pe care avem parte în momentul de față este o dovadă a acestei dezvoltări. Și a dezvoltării din punct de vedere spiritual, nu numai din punct de vedere biologic. Dacă vreți, este la nivelul empatic la om, poate să ducă, de fapt, la această empatie globală, pentru că scopul unificării și vieții este de a fi totul bun. Cred că ați mai auzit această expresie, poate ai fi spus, n-ai zis mai ce am dar acesta este cum se poate face prin a ne dezvolta această capacitate de a empatiza. Pentru a ajunge totuși acolo, sunt anumite obstacole și, de obicei, cât mai mare în realizarea și evoluția și saltul, cu atât mai mari sunt și obstacolele pe care trebuie să trecem. Îmi puteți da câteva exemple de obstacole... Cum? Ego-ul, da? Lucruri care, de fapt, ne amână dezvoltarea empatiei. Mai sunt și altul? Exemple? Cum? Prins de căci? Da? Da, foarte bine. Ok. Eu am vrut să aflu părerea voastră și, până la urmă, asta se încadrează în, aș spune, câteva categorii. Primul lucru pe care vreau să discut aici este partea tehnologiei. În mod de față, suntem într-o era tehnologică și poate fi o piedică în dezvoltarea empatiei. De fapt, dacă ne uităm la noua generație, tineri care vin din urmă,
sunt crescut cu lase în calculator și cu pic alienat față de capacitatea de a socializa ca o ceilalți mai vechi. Acum, această problemă tehnologică poate fi depășită de fiecare în funcție de cum ne putem detașa de tehnologie la fel de, la fel de sigur cum ne-am atașat de ea. Aici vreau să dau un exemplu, pentru că am văzut câștigătoarea de la Eurovision, înainte să intre pe scenă, trebuie să se obiectă la Samara Victorie, nu? Și când se întrebe ce să imitam în SMS. Și asta mi-a ferit în minte acest lucru, pentru că până la urmă toate chestia asta tehnologică se leagă. Un alt lucru se leagă de educație. Educația poate fi, în primul rând, educația pe care o primește copilul. Asta amenințări cu puteam să dacă nu reușește să facă un anumit lucru. Acest lucru se poate regăsi de altfel și la un serviciu. Te dau afară dacă ești să nu realizezi. Acest lucru pot duce chiar și la apropii, care de fapt ne împiedică să ne dezvoltăm capacitatea de a empatiza. De asemenea, lipsa paternală, poate când are nevoie un copil de ceva, dacă lipsește la momentul respectiv, poate afecta foarte mult, un psihoanalist american care studiază acest aspect, a spus că cea mai mare colecție din viața oamenilor vine din la persoanele care au fost privați la un moment dat de prezența mamei în poezie, în copilărie. Pentru că empatia, de fapt, o învățăm de la mamă. Pe partea de educație este simplu, extrem aceea în oferirea recompenselor extensiv pentru un comportament îmbunătățit. Aici, deja se poate vă gândiți la copilul răspățat, care există și pe care când îi văd, nu dau seara de fapt că vin la părinților care i-au ajuns răspățați. Dar tot dintr-o listă de empatie se ajunge acolo. Și un alt aspect pe care trebuie să-l specific la obstacolul este mediul în care muncim și de care trăim fiecare dintre noi, pentru că până acum, acolo facem ce mai mult timp. Și cred că majoritatea dintre noi lucrează într-o corporație, nu? Puteți să ridicați mâna cei care lucrează într-o corporație? Cam ce? În sală. Dar statistic vorbim, deci nu luați chiar model sală. Statistic vorbim, nu recunoașteți, nu? Peste 90%, 96% chiar din persoane lucrează într-o corporație. Poate nu neapărat ca angajat, colaborator mai mult. Dar există, nu știu dacă ați observat, dar există această tendință de a crea un angajat tipic care să gândească într-un anumit mod, să se întoarce într-un anumit mod. Nu, trebuie respectată conduita la servici. Se mănânce toate același lucru, toate lângă la același magazin, dacă am același tip de lucrare, deci se merge pe o tipologie de angajat. Nu de aici apare problema. De asta este limitare, dar problema este că, fiind într-un mod concurențial, de fapt, nu ne avem interes să-l ajutăm pe celălalt, pentru că colegii cunoscute astea se poate să ne lucrez la pe azi. Sau până la viitoare. Și acest lucru creează o blocare a dezvoltării empatiei, care este ceva la paral și, dacă vreți, ca un scut de protecție. De altfel, profitul corporației este clar scopul principal al corporației, este profitul și foarte mare ușurință concediază pe cineva care, chiar dacă are experiență de chime, nu a putut să pasă foarte bine. Da, și aceste modele, dacă suntem mai ales pe interiorul sistemului, se pot foarte ușor prelua și trebuie să-mi dau seama peste câțiva ani trebuie că, de fapt, nu mai am această capacitate de a socializa cu ceilalți. Și aceste lucruri se pot schimba, dar mai greu din interiorul sistemului. Și sunt exemple, adică și companiile încearcă să îmbunătățească, să aduc programe de socializare, petreceri sau poate putem sta și noi exemple. Training-uri, team building-uri, da? Team building-uri, care chiar acesta este pe el. De a îmbunătăți relaționarea dintre colegi. Și acest lucru se reușește într-o anumită măsură. Ok, deci asta ar fi un obstacol important, dar dacă îl recunoaștem, putem să-l depășim. Dacă nu, ne trezim că mergem în direcția respectivă fără să se sesizăm. Ok, și încă este obstacolul de putem evita, cum cultivăm empatia? Ce ne poate ajuta să dezvoltăm empatia? Sport? Socializare. Da, asta este. E o idee, mai sunt alte lucruri?
Da, trebuie să vrei împreună. Da, da. Empatia se poate dezvolta în mod voit. Da, ascultarea activă. Exact. Da. Și aș vrea să mai spun ceva despre ascultarea activă, pentru că în momentul în care vorbesc cu cineva față în față, asta contează cel mai mult. Dacă vrei să asculți activ, să te uiți pe persoane cu care vorbești, atunci, de fapt, se reușește să empatizezi. O persoană care empatizează foarte bine, de fapt, reușește și să lasă persoana respectivă să se folosească acea informație pe care o primește, feedback-ul persoanei, pentru a ajuta, bineînțeles. Asta vrea. Și persoane care empatizează, dar nu neapărat pot să oferă și compasiune. Deci, încă mai avem. Ok, cultivarea empatiei, în ceea ce privește atenția, vreau să spun ceea ce scrie în cartea Inteligența Emoțională. Daniel Goleman spune următorul lucru. Abilitatea cea mai puternică de a asculta pe cineva este empatia. Și am văzut câteva exemple de profesii în care putem și reușim să nu se empatizăm. Eu am dat exemple în urmă de tipul meu aici. Fiecare dintre noi intrăm în contact cu persoane noi săptămânal sau zilnic, cei care au ocazia, și avem șansa de a practica. Actoria, de exemplu. Un actor bun își intră în rol înainte de a începe. Deci, când își repetă rolul, empatizează deja așa plin în postura copilului din punctul ca femei de 60 de ani și se gândește ce reacție ar avea persoana respectivă. La actorie, aș vrea să spun ce a spus Richard G. într-un interviu. El a spus că, ca să rezume actoria, putea spune că actoria se poate rezuma doar la a fi ascultat sau în care este și la respectiv. Un alt exemplu ar fi profesor, care bineînțeles că trebuie să empatizeze cu publicul, dar ei au și responsabilitate în post. Cum să învețe pe ei, să-mi dau un exemplu pozitiv. O altă profesie foarte care are nevoie de empatie. Marketingul, da? Da, și în vânzări, și în marketing, empatia este foarte utilă. Dar o altă profesie e foarte importantă, educația și medicina, despre asta vreau să vorbim. Despre... Uite, dacă mi-aș fi despre asta, ce păstări, mulțumesc. Deci, să vorbim și totuși despre medicina, pentru că am văzut un clip în care Oprah avea un interviu cu o doamnă, despre nu știu, ceva accident cerebral care era conștientă totuși. Când a fost dusă la spital, primul lucru pe care l-a simțit la spital respectiv a fost lipsa empatiei. De asta este nevoie de compasiune de la medici, de la asistenți, nu a primit acel lucru. Și doar când trag impresia respectivă poți să realizezi, de fapt, că asta este nevoia principală și într-un spital e clar, e nevoie. Nu doar doctorul, asistenții, toți cei care sunt implicați. Mă mulțumesc pentru colaborarea la acest aspect. Empatia duce la compasiune, ceea ce am spus și mai devreme. O persoană trebuie să aibă cât de cât dezvoltată, un mic grad de dezvoltare al empatiei înainte de a putea oferi compasiune. Și tot acel psihoanalist, Kant, se cheamă, al lui american, a spus că... nu mai știu ce a spus, lăsați-vă. Despre o pauză, când am dat un lucru. În orice caz, era ceva interesant. Deci, compasiunea este ceva care se poate atinge dacă reușești să empatizezi cu persoanele din jurul tău, dar sunt persoane care reușesc să empatizeze foarte bine, dar nu oferă compasiune. Ok? Persoane cu adevărat plin de compasiune întotdeauna vor oferi o soluție altruistă persoanei cu care au empatizat. Iar specific dacă aceasta este solicitată. Unele persoane pot să fie ascultate, nu se desprească o soluție.
Eu sunt ei cu citatul lui Barack Obama. De fapt, nu este un citat discuțiul pe care le-a spus Barack Obama pe tema empatia și mai multe. Asta mi se pare cea mai gestivă, ce am spus Rosa la început. Abilitatea de a sta în partea fie altora, de a ne recunoaște pe noi în ceilalți. Deci, haideți să vedem lumea prin ochii în altora. Namaste.